în acest weekend, pe data de 30, la ora 0:51, a fost adus un bărbat de 42 de ani din comuna Alexandru Lahoță, victima unei agresiuni, prezentând un traumatism craniofacial și o plagă contuze cervicală anterioară, lungă de aproximativ 8 cm, practic în zona gâtului tăiat. De asemenea, era în stare de etilism acut. Bărbatul a fost internat la orele, s-a intervenit chirurgical și este stabil în afara pericolului. Deci, a fost reținut, nu a fost reținut.